Salutare, astăzi am revenit cu un clip nou. Vom vorbi despre cum fac eu poză pentru un acvariu de concurs. Probabil fiecare are metoda lui, dar eu o să vă prezint situația cum stă la mine. În primul rând, cu câteva zile înainte, o săptămână, schimburile de apă sunt undeva la 2 zile, poate chiar zilnic atunci când este timp, astfel încât apa să fie cristal și să nu avem impurități. La fel, filtru curățat foarte bine, trebuie să avem o apă cât mai clară. Aș fi putut să folosesc de asemenea niște purigen, dar mi-a fost un pic silă să mai îl adaug și pe el în filtru. Înainte de a face poza, în primul rând am blocat toate luminile care intră în cameră. Avem nevoie de întuneric, astfel încât să nu avem niciun fel de reflexii în sticla acvariului. De asta am acoperit geamurile cu un carton prin care să nu treacă lumina. De asemenea, voi continua și la acvariu să blochez la fel partea de sus, de unde bate lumina lămpilor, și lateralele, pentru a nu avea reflexii de alte culori, cum am, de exemplu, în spate draperia, care este o culoare deschisă și care s-ar vedea cel mai probabil în reflexie. Acum o să ne apucăm de treabă. Vreau să mai menționez de altfel că în mod obișnuit la poza de concurs nu ar trebui să aveți țevăraie sau altă tehnică în acvariu care să fie vizibilă, dar scape-ul meu de anul acesta mi-a permis să mut atât autul cât și inul pe spatele acvariului. Inul la mine oricum este întotdeauna în spate. Acum o să ne apucăm să blocăm toate zonele în care de unde ar putea veni lumina. Eu folosesc polistiren pentru parchet, se găsește de culoare închisă. Am fixat lateralele cu un pic de bandă adezivă să nu pice. În mod obișnuit, nivelul apei la poză este undeva mai jos și atunci lipesc și panoul de sus tot peste sticla din față, dar acum nu este cazul, întrucât nivelul apei este aproape de suprafața de linia sticlei. O să continuăm cu setarea camerei, o să o așez și o să fac un prim test, să vedem dacă poza este ce trebuie și dacă sunt setările corecte, și atunci când vom stabili că este ceea ce trebuie, vom trece la poza propriu-zisă, astfel încât să și avem peștii în poziția corectă. În principiu, lucrurile ar fi cum ar trebui să fie. Obțin suficient întuneric pe laterale, umbre destul de puternice. Va trebui totuși să prind pești undeva în zona asta, sau cel puțin așa mi-am propus eu. Acum, dacă voi reuși sau nu, rămâne de văzut. O să rămânem cu sectările actuale. Mai rămâne decât să facem poza. De obicei fac toate lucrurile astea singur, dar pentru că Alex este azi aici să filmeze, eu o să alerg peștii și el o să facă poza. În mod obișnuit aș face poza cu vechiul meu Nikon D3300, dar pentru că Alex a venit astăzi aici, o să mă ajute cu o cameră ceva mai performantă decât a mea. Eu am învățat să fac setările mecanic. Nu știu să vă explic exact ce face fiecare, așa că o să-l las pe Alex, pentru că este mai tehnic decât mine, să vă explice. Bun, primul lucru pe care îl vom seta când vrem să facem o poză unui acvariu este diafragma, sau cum o vedeți aici, sub formă de F. Ideea este că cu cât numărul acesta este mai mare, cu atât diafragma este mai închisă și în același timp ne intră mai mult în cadru, adică se focusează mai mult din acvariu. Deci cu cât acvariul nostru este mai adânc, cu atât va trebui să avem un F mai mare. În general, un jur de F8, F11 este suficient pentru a face o poză unui acvariu de
50, poate chiar și 60 de centimetri lățime, deci nu avem nicio problemă. Noi am încercat cu un F8, după care va trebui să setăm shutter speed-ul. Ca să înțelegeți shutter speed-ul, dacă am avea aici 1, înseamnă că se face poza într-o secundă, atâta lumină captează senzorul. După ce ajungem la fracții, înseamnă că el face într-o sutime de secundă, de exemplu aici, și, mă rog, în funcție de număr, înțelegeți la ce mă refer. Ca să nu prindem peștii blurați, pentru că ei se vor mișca în timpul pozei, bineînțeles, și dacă nu aveți posibilitatea de a folosi un shutter de la distanță sau un timer, o să mișcați și voi camera în momentul în care apăsați pe buton. Și atunci o să folosim un shutter de peste 1/100, ca să nu avem problema asta. Noi vom folosi pentru poză chiar 1/100, după care vom seta ISO. Asta este ultima valoare pe care o setăm. În mod normal, cu cât ISO este mai mic, cu atât vom avea mai puțin zgomot într-o poză, dar bineînțeles că nu e suficient să tragem cu ISO minim, adică 100. După cum vedeți, poza ar fi foarte, foarte întunecată. Aici este o setare care depinde foarte, foarte mult de aparat. Sunt aparate care duc un ISO mult mai mare, fără să aibă zgomot. Vorbim de aparate în general mai scumpe. În cazul meu, eu folosesc o cameră pentru video și vom folosi un ISO în jur de 800. Dar aici puteți să vă jucați, repet, în funcție de cameră. Ideal ar fi să nu aveți zone foarte arse. Deci trebuie să păstrăm detaliile atât în umbre, cât și în zonele luminate. Cam asta ar fi informațiile tehnice. Ce v-aș mai recomanda este să trageți în format RAW, deoarece puteți să vă jucați mult mai mult după cu culorile, cu expunerea, contrastul, etc. De menționat că în ziua pozei este bine ca lumina să fie oprită până în momentul în care ne apucăm de treabă, iar CO2-ul la fel oprit pentru a nu avea bule pe plante și pe decor. Deja am aprins de ceva vreme lumina și au început să apară bule pe mos. De asemenea, dacă aveți plante colorate și nu au ajuns, mă refer roșu, portocaliu, și nu au ajuns la culoarea pe care vă doriți, puteți să lăsați cu o zi înainte lumina aprinsă mult mai mult, undeva până în noapte, poate chiar spre dimineață, dar suficient să aveți lumina stinsă încât să dispară toate bulele. Veți avea dimineața culori mult mai intense. În această situație nu a fost cazul, însă am făcut treaba asta cu vreo 2 ani în urmă. Acum că am terminat cu poza, am făcut de data asta în jur la 300 de cadre. În anii trecuți cred că am făcut măcar dublu, dar având în vedere că am avut și ajutor, astăzi a fost mult mai simplu. Acum, să nu credeți că acvarele sunt perfecte. La o vizualizare mai amănunțită, observați că există și la mine mici urme de alge. Acum suntem în luna mai. Am făcut această poză pentru APLC sau IAPLC, cum îi place lui Alex să spună. Nu o să puteți să vedeți clipul până probabil undeva după finalul lui august, când vor apărea și rezultatele, întrucât nu este permis să publici poza în condițiile în care ajungi în top 100. Nu este nimic garantat, așa că noi doar sperăm. Cam acesta a fost procesul, la noi a durat în jur de 4 ore, din nou, probabil dacă eram singur dura mai mult. O să vă lăsăm cu câteva cadre cu acvariul. Dacă v-a plăcut ce ați văzut astăzi și să vă vedeți alte clipuri informative, dați un like, share sau subscribe la canalul nostru de YouTube.